Salutare tuturor, eu sunt Flickbot și bine v-am regăsit la un nou episod aici pe Roblox. Astăzi avem un joculeț nou pe canal, se numește Insane Elevator și da, e cu chestii horror, adică trebuie să supraviețuiești unor chestii, da, cum ar fi Jason, Peppa, chestii din asta, deci nimic anormal. Ok, și înainte de toate nu uitați să apăsați și voi rapid pe butonaj de like dacă vă place și dacă mai vreți episoade din Roblox. Așa, ok, înainte să începem, aș vrea să vă spun că, da, nu am mai postat cam de mult videoclipuri pentru că am fost și eu în vacanță la munte, cam o săptămână și ceva și pur și simplu nu am mai avut timp să fac videoclipuri și îmi pare rău, da? Ok, avem Baldi, îl vedeți acolo, chestia e că e ca un Apti build, nu, lol, și arată foarte ciudat. Ok, și da, stăm aici până când nu o să mai fie Baldi, adică când se termină mapa. Gen, s-a terminat, cum să explic eu, s-a terminat jocul. Și, da, tot așa, vedeți? Așa, și ne dă iar din nou aici în lift și așteptăm vreo 15 secunde. Și, da, cam aceasta este logica cu jocul ăsta. Mai mult de atât nu știu, oh my god, doi au murit. Și îți poți cumpăra și diferite chestii, cum ar fi amplificator de viteză, torțe și ghete rachetă, care te fac să sari mai sus. Și multe alte chestii super tare. Există și un VIP care, da, trebuie să dai Robux, cred. Da. Lol, nu înțeleg ce mi se întâmplă cu torța. Ok, aici o să fie un nob care o să ne fugărească și o să fie cam nasol. Ok. Și gen așa. Ok, aici e torța. Ia uite, nobu, oh my god, aproape m-a omorât nobu. Ei, nu e chiar un nob, nu știu, nu sunt sigur ce e, dar seamănă, doar că nu are costumația unui nob. Alo, băiatul, oh my, mamă, îi face praf. Bă, du-te acolo dacă vrei să mori. Da, pe mine nu o să mă prind niciodată, fiindcă sunt foarte rapid, vezi? Bă, nu-i corect. Fugi de nob. Fugi de nob. Wow, ce e aici? Lol. Gata. S-a terminat runda. Baldi. Asta era data trecută. Ok, și mai e și o chestie. Oh my god, ce luminos e. Da, mai e un amplificator care îți dă vreo 5 secunde scut. Dar costă vreo 800 de bănuți. Și sunt aici un elf care, lol, nu știu ce caută în jocul ăsta, Cartoon Cat, iar Baldi. Păi, dacă e, hai să mergem în baie. Oh my god, sunt în baie greșită. Păcat că nu pot să merg pe aici. Bă! Gata, a apărut Baldi. Mie mi-e frică. Ajutor! Ajutor, vine Baldi. Oh my god, unde? Lol? Da, uite, a intrat în baie, Wow, bă, ăsta vrea să sară. Mă lovește prin pereți. Fugi. Nu. Oh, nu sunt gata, mă feliază, clar. Nu știu ce șanse am să mai supraviețuiesc. Mamă, deci norocul e cu mine azi. Mai aveam foarte puțin viață. Oh my god. M-am speriat rău cum a intrat. A făcut-o praf pe fata aia. Dar nu mi-e cred că am supraviețuit. Și nu chiar te sperii jocul. Și asta îmi place la el. Deci să-l încercați. Se numește Insane Elevator. Am încercat eu să-l mai caut, doar că nu mi-a dat ce voiam. Aici e Cartoon Cat sau Dog, nu sunt sigur.
nu-i pot deosebi, fiindcă animațiile nu sunt chiar așa de bune. Dar stăm aici cu torța. Ăsta poate intra și aici, deci... Oh, lol, trec prin ăsta. Ia. Mi-aș fi luat un regeneration coil, doar că pur și simplu nu mi-a trecut prin minte. Gata, a apărut. Când se face așa e foarte nasol. Mai ales aici. Unde-i? Bo? Ce se întâmplă? Ce se întâmplă? Da, e acolo. Mi se pare că l-am văzut. Stai. Ce se întâmplă? De ce toată lumea e așa? De ce toată lumea e așa? Lol, îmi dă crash jocul. Îmi dă crash. Oh my god. Ok, o să-mi dau un reconnect, da? Fiindcă mi-a picat internetul, lol. Ok, habar n-am ce s-a întâmplat, dar mi-a revenit conexiunea la internet. Așa că să intrăm din nou pe joculețul nostru. Îmi pare rău că a trebuit să vedeți asta, dar chiar nu știu de ce s-a întâmplat, efectiv. Mi-a picat internetul. Chiar când eram la partea cea mai interesantă. Ok, acum se încarce. Haide. N-am toată ziua, deja mă dezamăgește Roblox-ul azi. Chiar când vreau să fac și eu episod. Haide. Nu. Pur și simplu nu vrea. Nu înțeleg. Până o să se mai așa, să mai editez un pic caracterul. Frumos să-i pun așa. Că dacă tot nu prea am conexiune, măcar să-mi pot face caracterul frumos. Mi-ar plăcea chestia asta. Lol? Nu prea, arată cam aiurea. Vreau să-mi pun păr. Arată mai bine așa. Ăsta. Da, e clar. Ok, heads, no. Clothing. Ce tare. Șapcă nouă. Mi-ar sta bine. Hai să-i dau, dar nu o pun. Ok. Ce avem la t-shirts? Atomic. Frumos. SpongeBob. Nu știu ce să zic. Ar merge asta? Nu. Pur și simplu. Ok, ia să vedem aici. Wow. Pantalonii ăștia. Uite așa, cu pantaloni scurți ar merge. Ar arăta bine. Ochelarii ăștia default. Nu. Neck. Nu vreau. Ia să vedem aici. Wow, lol. No. Front. No, deci am aici la back, mai am chestia asta. Care, da, logic că nu o folosesc. Waist. Nu, nimic. Păi, ia să încercăm din nou. Văd că am conexiune mai mare la internet acum. Și îmi pare rău că vă pun să așteptați, dar pur și simplu nu știu ce are, nu este vina mea. Ok, văd că și-a revenit. De ce a mers ăsta așa iurea, așa default? Ok, 400 de puncte băgăm aici. Este că nu ia chiar cât costă, gen... Asta e faza tare. Să-mi iau un regeneration coil. Să am nevoie. L-am aici, da? Și avem aici Jeff, clownul turbat, Piggy și aici vedem tot ce. Deci, înfricoșător rău. Lol. Este gen o lamă? Lol. Nu înțeleg. Ok. Aici știu mapa asta. Asta e fix mapa noastră, doar că nu prea. Aici, când o să se stingă lumina sau o să facă ceva de genul, toate chestiile astea care sunt
în capsule, o să iasă și o să încerce să ne omoare. Deja era chestia asta. Și tu trebuie să te cațeri pe ceva să nu te omoare. Ok? Câțiva băieți, 3 băieți care arată aproape la fel. Câtă lumină e. Nu avem nevoie de torțe. Aici avem lumină naturală. Și de ce e așa frig în lift? Ia să dăm noi din first person să fie și mai creepy. E tot chestia aia. Nu știu ce e și nu vreau să știu. Oh my god, te oase. Deci cam așa arată o torță. Așa arată cizmele. Încă nu vin. Deci o să se stingă focul și o să cadă. Uite-l. Mamă, deci ne face praf. Și parcă am și un pic de viteză în plus la ăsta. Mamă, dar-i face praf. Alo? Sunt chiar aici. M-a feliat din prima. M-a făcut. Nu înțeleg. La mine nu, dar la ceilalți de mai multe chestii. Acolo jos sunt cu Robux. Deci dacă vrei să vă luați ceva în plus pe care nu toată lumea le are, vă duceți aici jos și vă luați niște chestii, cum ar fi un jetpack și niște chestii, tot așa pentru speed. Și niște puncte. Și aici, dai Robux. Așa. Mergem așa pe bandă. Ar trebui să fie ceva. Nu, abia au ieșit dintr-un nivel. Pot spune, ok. Ia să vedem ce avem aici. E Piggy. Lol, încă nu s-a încărcat complet mapa. Ok, și secrete de pe mapa asta. Dacă vă jucați acest joc și vreți să fiți în siguranță, mergeți aici și vă urcați pe această scară foarte șubredă. Îmi pare rău, mă mai încurc. N-am mai făcut videoclipuri de ceva timp. Și nu mi-am mai făcut antrenament. Ok. Și ajungeți aici. Dar eu vreau ceva mai palpitant. Așa că voi merge aici. Uite purcica nebună. Bă, nebunul. De ce? Deci jocul ăsta, toate caracterele astea rele, îți dau una și deja ești mort, adică... Și ce e chestia asta? Ce ar trebui să fie? Eu nu înțeleg, n-am mai auzit de chestia asta. Ok. Mi-am luat-o... n-am bani. Regeneration Coil. Și mai am bani de... nu. Nasol. Asta e, mai facem și noi niște puncte. Chestia e că îți dă de 2 ori pe meci. Deci acum am 269 și n-am făcut nimic decât să vin în lift. E random când îți dă puncte. Ok, hai să ne dăm din first person. Tot Piggy! Haide! Vreau ceva nou. Ok, hai să ne... Nu, iar m-am băguit aici. Oh my god, nu. Deci e un bug. E un bug foarte aiurea. Și dacă ne prinde... Gata. M-am urcat? Nu m-am urcat. Oh my god. Gata. Pic. Și nu știu ce se întâmplă. Întuneric total. Și încă nu apare Piggy. Gata, uite-o. Oh my god. E chiar destul de ciudat. Înspăimântător de ciudat. Alo? Piggy? Iar te-ai băguit? Da, prefer să stau deoparte, fiindcă mi-am învățat lecția din runda trecută. Aoleu, fugi, gigele. Gata. Ia uite și băiatul ăsta are capul verde. Aș vrea să am și eu așa, o eșarfă, lol. Ce bine arată băiatul ăsta. Bravo, nota 10 îți dau. Sport? Da, arăți și tu bine. Nota 9. Bravo. Bine că știți să vă îmbrăcați înainte să muriți. Gen în joc, da.
Aici, cine e, mă? Tot, Clovnul. Sunt două mape cu el, cu Clovn. Deci, aceasta este una dintre ele și nu știu sigur pe unde vine. Cred că vine din centru, de acolo, nu sunt sigur. Mai bine stau deoparte, fiindcă, da, nu vreau să am de-a face cu el. Avem aici niște chestii care ard. Gata, ar trebui să vină, nu? Uneori chiar n-a venit nimic sau... uite-l. Ia uite nebunul. Alo? Nu-l aduce în lift. Chestiile astea care te omoară, adică... Nu știu cum să le zic. Da, îl aduce în lift. Da, deci în lift. Păi sunt nubi care efectiv îi aduc în lift. Gen, da, adică de ce să mor numai eu? Și asta e partea nasoală. Ce? Ok, aproape toată lumea aproape a murit. Numai eu am reușit să mă salvez și nu mi-am luat absolut deloc damage. Ceea ce mă miră. Ok. Și ar trebui să se deschidă în câteva secunde. Gata. E Slenderman. O chestie tare este că dacă te pui pe aici, pe masa asta, dar și pe cealaltă, nu te poate răni. Deci efectiv vine aici și nu te poate omorâ. Asta e faza super tare la mapa asta. Dar ar putea să vină pe aici, dar nu poate să-ți dea una, să te omoară. Și da, vine de acolo. Așa, ține torța, că vreau și eu să văd. N-am avut bani de torță. Uite-l. Uite-l acum și-a dat și el load. Ionela, fugi. Vedeți, nu face nimic, nu mai se uită. Stai mă drept, Slenderman, vrei să faci cu coașă. Nimic? Uite, l-a omorât, s-a dat jos. Da. Wow, băiatul. Era să mă felieze rău. Deci, ok. Băi, Ionela, tu nu știi să-ți iei alte haine free, care sunt mai frumoase ca hainele astea default, deci sunt așa de urâte. Aoleu, Ionela. Până și eu arăt mai bine ca tine și n-am Robux. Ia să vedem. Mapa asta n-am mai jucat-o. Nu știu ce e aici. Sau știu? E chestia aia. O altfel de față. Care e mult mai creepy sau ceva. Deci stați aici. Ia, se duce băiatul ăsta? Nu te duci, știam eu că ți-e frică. Uite, ne putem duce pe aici. Da, am mai jucat mapa asta, dar nu mi-o mai aminteam. Stau aici, după perete. Uite. LOL. Fugi! Fugi. Deci vine fix aici, nu? Na, m-am băgat. A intrat în lift? Unde e? LOL. Era în lift? Nu cred. Nu sunt sigur. Nimeni nu scrie pe chat? LOL. Gata. Sunt boss. Am scris LOL pe chat. Ok. Ce face fata asta, LOL? A rămas la pământ. De uimire. Da, știu cine ești, dar nu pot intra în casă, fiindcă aveam nevoie de ghetele rachetă. E tipul ăsta care începe să ia foc, se despietrește și începe să-i omoare pe ceilalți. Deci o să stăm aici frumos până când trece. Ce-i mă acolo? E speed potion. Perete invizibil, nu pot să trec. Plus că aici durează ceva până când se activează monstrul. Aoleu, ce față urât ai. Voiam să zic 8.
E bine, da, nu la vestimentație, dar la față ești urât. Schimbă-ți fața. Deci așa se întâmplă. Mapa se înverzește și chestiile astea gen, nu mai poți să vezi. Și ăsta o să-i felieze. O să le facă felul. Sau dacă ai ghete, poți să te urci și pe casă, dar n-are nicio relevanță, că da. Ok. Aproape toată lumea a supraviețuit? Nu știu. Cum ar fi fost ca nimeni să nu intre în casă și ăla... Alo? E cineva aici? Oh, chiar voiam să omor pe cineva, dar n-am apucat. Ok? Hai să vedem. Hai să fie bol de aici. Haide. Deci, dacă e cum am zis eu... A, nu. Aici e o chestie nouă. E un fel de monstru extraterestru, habar n-am ce. Deci eu v-aș recomanda să rămâneți acolo, fiindcă a luat-o razna. Bă, dacă voi n-ați vrut să mă ascultați, speriți consecințele. Mai este chestia aia de acolo? A, gata. Era într-o cușcă. Cum se uită la noi. Ia, omoară? Da, n-a mai are nicio șansă. A, gata. I-a dat 3 bucăți și gata. Gata, e... Mamă. E liber. E liber. Deci, fiți atenți. Unde e? Oh, mamă, uite-l, uite-l, uite-l. Ce urâte, ce gheare are. Ce mă, ți-ai făcut unghiile? A, m-a lovit. Dar unde e? Se mișcă rapid. Lol. Eu chiar vreau să vină și Baldi. Așa, cam la final de episod. Hai să vedem cine e aici. Dacă nu, asta e. Nu, ce rucsac tare are. Haide. Deschide-te. Cum se vede? Ok? Alo? Fata aia a trecut prin ușă, lol. Nu. E... super, da, e... O să aveți o surpriză când o să vedeți cine e aici. Și nu cred că v-ați dat seama, deci nu cred. Și vă dau un pont. El nu se mișcă, dar dacă te apropii de el e foarte periculos, atât. Și e înalt, deci atât vă dau. Și cred că ați ghicit deja, nu sunt sigur. Cei care au ghicit, înainte să apară, să scrie în comentarii, ok? Bine. Și ia uitați-l, Siren Head. Și deja se face lumină. Deci, dacă ați ghicit înainte, dar doar înainte, scrieți în comentarii. Scrieți în comentarii gen, am ghicit. Nu se mișcă, stă pur și simplu așa. Și dacă vă apropiați, vă omoară. Gata. Ok, ia să-mi dau eu reset. A murit. Bine. Ok, bun, și cam atât cu acest episod. Sper că v-a plăcut și dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați și pe butonul de like și pe cel de abonare dacă vă plac episoadele mele și dacă mai vreți, ok? Ne vedem!